Expres de Banat. Știrile circulă mai repede în Caraș Severin. În ajunul zilei de Sfântul Nicolae am încercat să organizăm un eveniment plăcut de deschiderea sezonului de iarnă și prin iluminatul public și prin inaugurarea sezonului de patinaj pe patinorul artificial din Parcul Dragalina. Așa cum știți, tinerii sunt foarte atrași de acest obiectiv, de agrement, de sport, de plăcere, de bucurie și, evident, suntem alături de ei în acest demers. Pentru că astăzi gheața este liberă pentru orice copil, orice adult care vrea să patineze. De mâine grupurile vor fi organizate în sensul gratuităților pentru elevii de la școli și în grupuri organizate pentru închirierea și intrarea pe gheață, inclusiv pentru posibilitatea de a-și lua patine, de a închiria de aici, de la centrul de închirieri, cu aceleași prețuri ca acum 7 ani. Pentru prima dată, iată, în a 7-a ediție, nici eu n-am știut, a apărut și Moș Crăciun. Este prima incursiune în Caransebe și a Moșului, pentru că vor urma alte acțiuni ale Moșului la primărie, cu colindătorii, cu tot ceea ce ține de sărbătoarea sfântă a Crăciunului și a nașterii Mântuitorului. Un Moș chiar autentic, un Moș care a venit cu înțelepciune, cu vorbe bune pentru copii, care a avut curajul să intre și pe gheață și care a avut bunăvoirea să ne ofere și o diplomă care ne onorează și pe care o să o păstrăm cu multă plăcere și bucurie, având în vedere că este una de suflet din partea lui Moș Crăciun. Veniți la Caransebe, indiferent din ce localitate sunteți, aici găsiți o atmosferă plăcută, fericită, un loc minunat în care vă puteți simți bine și în care, într-adevăr, să gustați din plăcerea sărbătorilor de an. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Asta este bradul albastru, restul celălalt top albastru și în continuare, s-a prins și plasa, Ștefane, pe cent. Nu. Și orașul și, și la parc. Expres de Banat. Știrile circulă mai repede în Caraș Severin.